Haideți să vă arăt ce se întâmplă exact în ședințele Reiki și cum lucrez cu oaspetele care îmi pășește pragul în cabinetul din București, sectorul 1, strada Radu Popescu, numărul 18, parter. Eu sunt Mădălina Păun și vă aștept cu drag să lucrăm partea emoțională, partea de relații. În momentul în care există un dezechilibru între noi și altcineva sau poate pur și simplu între minte și sufletul nostru pe care îl avem, stăm puțin să ne gândim, oare fac bine ceea ce fac? Poate e nevoie să merg pe o cale alternativă. Tocmai de asta sunt aici, să vă stau în ajutor și să vă vin efectiv, practic, în ajutor și am să vă arăt efectiv cum lucrăm. În momentul în care depistăm care este convingerea limitativă în spatele căreia se ascunde această relație dezechilibrată, în ședințele Reiki, efectiv, venim și schimbăm. Schimbăm și transformăm modul în care gândim. Cum se întâmplă asta mai exact? Aveți să mă întrebați, bun, dar cum faci asta? Ce faci cu mâinile deasupra mea? În momentul în care hipotalamusul își ia informația din câmpul cuantic, acea informație se transmite la sistemul nervos și sistemul endocrin. Sistemul nervos și sistemul endocrin transmite informația efectiv în celulă, în fiecare celulă. Activând simbolurile Reiki în palme, merg efectiv pe acea informație, pe acea undă energetică și schimbăm, transformăm, alchimizăm, nu tăiem, nu facem, nu știu, alte lucruri, pur și simplu doar transformăm și echilibrăm. Exact așa cum agreăm în ședințele de consiliere, pentru că nu se întâmplă absolut nimic fără acordul tău, cel care te pui pe masă. Înainte de asta, stabilim împreună care este dezechilibrul din viața ta și cum vrei să transformăm acest dezechilibru într-un echilibru. Cu asta mă ocup eu, iar colegul meu, Horațiu, se ocupă efectiv cu mușchi, oase, articulații, tot ceea ce înseamnă corpul fizic. Prin pase energetice vine și echilibrează ceea ce simți în corpul fizic. E adevărat, eu merg mai mult pe partea emoțională, iar el vine cu partea fizică a corpului fizic, prin terapia cranio-sacrală, prin energia Reiki și prin tot ceea ce a învățat și a acumulat de-a lungul anilor. Vă așteptăm cu drag să simțiți, să vedeți efectiv transformarea în viața voastră.